Hei, salutare tuturor, eu sunt Igidave și bine v-am găsit la un nou episod. Hai, de data să facem Q&A și hai să începem. Ai frați sau surori? Da, am. Mai alte canale de YouTube? Da, mai am unul singur pe care postez. Câți ani ai? Am 11 ani. Unde stai? Stau în Alba Iulia. Când te-ai apucat de YouTube? Acum o săptămână. Când e ziua ta? Când e ziua ta? În 18 mai. Care e YouTuberul tău preferat? YouTuberul meu preferat e iRafael și Max Infinite. Da. Acum vreau să-i fac o promovare lui Robacti Game. Are un canal de 9 abonați și mergeți la el să dați like, subscribe, share și nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și pe clopoțelul acesta să apăsați. Și noi o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!